ce frumoase lilia cu alb. A adus și Mărin de la un coleg, de anul trecut am pus un lilia, anul trecut, nu știu, pornise și deodată s-a oprit așa. Și acum începuse cu flori, cu astea și ceva, nu știu, s-a întâmplat ceva, parcă a venit cu un, nu știu. Și iarăși s-au vestejit, avem și vreo două tui care parcă le-ar fi ars ceva, așa, nu știu, sau... Avem de la nemțesc, da. Avem și noi o ouă. Cum e Alica? Unde le ascunsești? Mă, fără ciocnit, un ou, te-a făcut revelionul, verifică pe toate. Mamă, ce-am